Jos, Arma mă. pe cap, jos de mașină, jos de mașină, jos! Jos, mă. Ăsta e de-al... Bă, ești de-al nostru? Nu te auzi. Ia zic ceva, boss. Ești de-al nostru? Nu e. Fața la mașină, mă, lasă-l. Fața la mașină. Ține-l la apel, colegul. Hai că țin. Coai, dar ăștia nu pleacă. N-are nimic, mașina e a ta? Putem noi să o luăm? Gata, vere. Mi-arată niciun vehicul propriu în preajmă, înseamnă că nu e a lui, nu? Da. Hai să-l... Bă, putem... Lasă-ne pe noi cu mașina asta, că am ceva periculos în mașină. Da. Hai, colegul. Arma pe cap, jos de mașină. Jos din mașină! Lasă, lasă, lasă. Ce bine că mă las pe mine, frățile, să fii. Dă-i mă, ce faci? Ce faci, mă? Dă-i mă de aici, Dar de mă, ce, mă, cuiebul ce? ăla, mă. Ești prost, mă, ce dracu a făcut? Vezi Mă că vine lași după noi. colegii, mă. Mort. Ia, haide să percheziționăm mașina, că s-ar putea. Ce este scarpina, mă, mor? Vezi că se trage, urcă, urcă, urcă. De unde? Nu știu, n-am văzut. A, e copilul. Bă, capitane, a intrat, mă. Zi-mă ăla să nu mai vină după noi. Dați-mă pe loc, mă. Nu mai veni, mă, după noi.